Cristina, bună dimineața! Bună dimineața! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună câteva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate atât prin sesiuni online cât și pentru fotografie. Astăzi, Cristina va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Așa. Cristina, la 3 ne activizăm protecția noastră. 1, 2 și 3. Tema investigației noastre de astăzi este România sub atac subtil. Te conectezi la 3 cu această tematică. 1, 2 și 3. Ok. Mhm. Ce egregor militar a fost hrănit intenționat cu explozia de la Galați? Ok, a poporului evreiesc, 1, asta rus, așa forța americană implicată, de acolo de la evrei sunt mai multe și Israel, dar sunt mai multe forțe. Ok, și mai departe, indirect sunt mai multe egregoare, mai multor domni entități, mă refer, care Mhm. guvernează. Prin ce stație terestră a fost injectată comanda telepatică în consola operatorului? Mm. Hai, aș vrea să reformulăm întrebarea de cauza că asta implică o anumită comandă telepatică, e prea, nu că directă, merge pe o anumită linie, o presupunere directă, într-un fel. Dacă mă uit la nivel subtil, ar fi dracu reptilieni. Mhm. Dar nu este este atât o comandă telepată, gen manipularea câmpului mental, cât și apăsare directă este lângă acea persoană. Execută un ordin. Nu prea are de ales. Mhm. Ce ființă eterică a fost invocată accidental prin geometria traseului dronei? Repete-te rog prima parte a întrebării. Ce ființă eterică a fost invocată accidental prin geometria traseului dronei? Am un fel de protocol al țării. În sensul că și țara ca entitate are o graniță, are o limită, are o delimitare și atunci este invocată în momentul în care este încălcată granița, o anumită entitate mare din câte văd, adică e nu securitate, din conturul cel mare, nu din Mhm. mini-gestionare.
S-au activat și arhonii, mai ales arhonii, că nu le-a plăcut, ei nu au fost de acord. Mai sfidează din când în când cuvântul tatălui sau alte alianțe de pe aici. Iar ca invocare, gen să dinăuntru să fie ca un ritual, nu văd neapărat lucrul ăsta, ci mai degrabă ca portal înăuntru oamenilor ca răspuns la ceea ce au văzut, la ceea ce au simțit, la forțe, adică ca un curent s-a dus de acolo la cei care au privit și au răscolit ființa lor. Au Și-au scos provocat. temerile, fricile și Mhm. un venin. Ce Trebuia nu... să fie o Mhm. manifestare a forțelor cumva verbale, trebuia să se manifeste în fizicalitate, cu orice acțiune din cuantic are o manifestare și în fizic. Și atunci e gen unul, nu că e veriga mai slabă, dar poți să consideri așa, o ieșit la suprafață. Unii au fost fără rezistență, cine a fost fără pe vibrație, au reacționat. Ce nod geopolitic subtil a fost descărcat prin suferința orașului Galați. Ok, are, da, geopolitic, bine zis, dar legătură cu apa care este acolo, cu așezarea mm, orașului, ca la o intersecție, un nod, într-adevăr, unde sunt mai multe energii strânse, ca și cum din toată Europa, în acel loc, ar fi, ar merge energiile, da? Ca și cum se varsă în Marea Neagră un anumit spectru de vibrații. Ce ajunge la noi din Europa, cumva România cuprinde toată granița de vest, sud-vest, ar fi deschis și o ia și o strânge ca un buchet de flori în regiunea respectivă. Um, ok, se vrea un răspuns al Europei, o poziție. Se testează poziția Europei, da? Se vrea că detestată s-a testat de mult. Și acum, pur și simplu, o trage. Știi care are legătură cumva strâmtorile cu Micalaciu au un anumit proces chimic în noi de revoluție, de strângere, calculate cumva pentru anumite rezultate. Este un punct cheie, da? Da, adică în funcție de strategia militară a celor care au războiul, o să abordeze diferite tactici și o să atace pe anumite fronturi direct, indirect, ce fel de război poartă de lungă durată, de psihic, m, poate să fie medical, poate să fie în tot felul un război economic, iar pentru ei, în momentul de față, e cel mai benefic ca să-l câștige, uh, noi să-l pierdem, noi ca oameni, nu ca nație sau ca guvern. Noi să-l pierdem, atacă cum atacă în aceste puncte. Adică, de exemplu, da, conducătorii mai tip Iulius Cezar
ar ataca în mod diferit, ar lupta mai în funcție de nevoile lor, de intenția războiului, atacă diferit, mai frontal, mai direct cu luptă. Asta e altfel de război. Mm, Sper să aibă sens. Da, da. În ce bazin akashic se oglindește explozia de la Constanța dintr-un viitor probabil? Ok. Um, Ca circuit ar fi în spatele ochilor noștri, pe retină, după care puse piceri proiectate spre polul nord la, ca, ca firele, ca aureola boreală, cumva, la polul nord și de acolo spre o stație, într-un viitor probabil. Poate să fie o explozie, nu neapărat fizică, ci poate să fie în oameni. Sau o situație, iarăși, pentru un festival. Poate să manifeste în mai multe forme. E o energie și energia aia caută varianta cu cea mai puțină rezistență. Al cui câmp de conștiință a fost suprapus peste relatările televiziunilor. Viziunilor. Da, televiziunilor, da. Televiziune. Acum urma să întreba cui viziuni. Mm, ok, a lui Isus, a Salvatorului, a persecutării, a discriminării, a lui ca program, cu tot ce cuprinde, tot spectrul, nu numai cel principal. Ce vechi blestem local a fost reactivat de sugestia hipnotică insuflată martorilor. Aha, cumva întrebarea asta mă pune pe partea cealaltă, în opoziție, să verific mai întâi dacă a fost o inducție, o hipnotizare în masă. Da, au fost ajutați. Și acum te rog, repet întrebarea. Ce vechi blestem local a fost reactivat de sugestia hipnotică insuflată martorilor. Ok, ca blesteme locale, de exemplu, la noi în România, mai ales în partea de la Galați spre Moldova toată, dar și spre țara românească, s-au purtat războaiele de după 1500 și alea încă sunt mulse, ca să zic așa. Acea văcuță este mulsă, acel sacrificiu. Atunci, um, domnitorii noștri au făcut niște legăminte, jurăminte pe sânge, pe neam, pe toată regiunea asta, um, dar cumva fără Transilvania, și acolo se accesează. Um, Acele lucruri ies la suprafață. Și în momentul de față, o parte din domnitorii, o parte din părțile alea subliminale sunt aici în poziții de generali, în poziții de la Mhm, guvern, dar nu numai la noi, cât și la ei, că cumva tot în aceeași oală, dar în oala lor, nu a noastră. mhm, mhm. Um, da.
care este contractul karmic între conducerea navală română și entitățile mării. Ok, contractul karmatic inițial era foarte bun, nu era karma, era o înțelegere între zeitățile de aici, dar mă refer de peste 2000 de ani, m, de când umblau lupi pe aici. Um, cu toată regiunea asta era foarte, se înțelegea foarte bine și Marea Neagră nu era acum cum este și făcea parte din teritoriul asta, nu a România, România în sus spre Ucraina, Rusia. Acum, să mă uit, în momentul de față, din cauza religiei s-a schimbat programul. Uh, sirenele, spiritele apei s-au retras, stau mai mult pe partea de sud a Mării Negre, acolo e tărâm mai prielnic. Nu prea vin pe la noi, nu le place energia lui Iahve. În schimb, trebuie să plătească tribut Rusiei, România, fiindcă tot din cauza religiei, tot conducerea spune asta, o să stabilit. Mă auzi, nu? Da, da, te aud. Ok, s-ar putea să fi fost o interceptare, să știi. Mhm. Da, acum plătim la roșu. Ce formă gând a fost încărcată în psihosfera României prin imaginile repetate ale exploziei? Ok. Stai că noti ce vreau să facă. Deci energia care este acum de la Rusia-Ucraina merge de la peste țara noastră, se duce în Bulgaria și se duce tocmai în, nu Atos, în Grecia. În momentul de față aș spune că România urmează, dar nu ca să induc panică, ci văd cumva energia cum este ea. Are totul alt contur, granița Imperiului Rus, ca să zic Mhm. așa. Nu înseamnă că o să fim ocupați sau o să fim într-un fel sau altul invadați, ci pur și simplu energetic asta văd. Mm, Ok, prin repetiție se face un bombardament mental, amoțire. Deja nu ne mai uităm în partea aia. E o oboseală foarte mare pe români. Ai, pur și simplu, mm, își bagă picioarele într-un fel sau altul. Nu mai reacționează decât cei care canalizează un anumit spirit justițiar, întreprinzător, organizator. Dar nu, e făcută și plăcet. România nu mai are nici 70% din reacțiile de altă dată și bombardamentul ăsta mental, repetat de televiziune, o secat tot de se Cine a, a predat. mhm, mhm. Cine a profitat energetic de haosul narrativ difuzat pe canalele de știri? Ucraina.
Ei au venit ca răspuns. Mhm, mhm. Ce specie acvatică inteligentă a încercat să saboteze drona maritimă? Nu văd nicio specie Mhm. acvatică. Uh, Văd cumva un anumit curent care este manipulat, în sens ordonat, mm, câmpul din jurul este foarte fixat. Dar nu, e mai degrabă energie draco-reptiliană. Într-adevăr, au și parteneriate cu cei din apă, da? Nu văd că o entitate duce cumva Mhm, ceva. mhm, mhm. Că nici ei nu mai fac atât de multe exerciții fizice, nu lângă aparate tot timpul, au și ei uh, dispozitive. Care este șirul genetic ezoteric al tehnologiei dronei, dincolo de originea sa terestră? Momentan nu vine nicio informație. Mhm. Ce portal a fost sigilat în grabă de autorități pentru mușamalizarea anchetei? Ok, portal în conștiința umană. Nu arată tot, bineînțeles, arată doar o parte. Au venit și foarte multe acte sau informații pe lângă, iar ei preferă să arate spectacolul și nu actele, informația cealaltă. De asta a fost gen în conștiința umană blocat. Al cui nume a fost pronunțat telepatic de victimă în momentul impactului? Ok, pe lângă părinți, bine, nu, eu râd din cauza lui Allah, din că a fost Allah. Dar au fost a părinților mai întâi. A părinților s-a făcut pe linia genealogică un șir, o activare și apoi pe Allah. Ce cataclism din trecutul planetei a fost revizitat de microundele exploziilor? Ok, nu se duce până în Atlantida, mai departe, gen până, până atunci se duce. Dar nu văd că ar fi atât de mare impactul. Sau la care explozii te referi? La Constanța? Ok, deci Constanța, nu altele care sunt în momentul de față pe în alte localități. Nu e, ok, se conectează cu Cernopol, cu cele mai recente din regiunea noastră. Mhm.
Atinge un anumit substrat până în Atlantit, dar nu atât de puternic. Um, da, are legătură cu ADN-ul nostru, are legătură să ne trezească, să ne amorțească, să ne trezească, să ne facă pe noi ca niște mici pe grătară, dar atât. Ce mesaj a fost transmis Moscovei pe frecvența psihică ascunsă în norul de fum? Nu veți câștiga războiul. Da. Nu că nu o să câștige război, e o luptă pe părți subliminale, cumva. Capitularea pe părți subliminale. Că nu se acceptă. Ce fir de cazualitate a fost tăiat deliberat de serviciul de contrainformație prin inducție hipnotică? Ok. E ca cel de mai înainte. Cumva ce strigă ei ar fi că că nu e atât de grav. Să nu se uite în acea direcție tare mult. Uh, Pur și simplu le alungă privirea oamenilor și îi face să se uite spre în nord, nord-est, dar cel mai mult se uită spre nord, în momentul de față, oamenii din cauza serviciilor. Și mai sunt mari energii China în toată treaba. Ori, mă uit cumva fragmentat. Nu am viziunea de ansamblu, am doar bucățele amprente, cât să vă spun. Mhm. A cui minte colectivă de pe internet a programat realitatea înainte ca evenimentul să aibă loc? Mamă, ce răspunsuri vine a evreilor. Um, Dar s-au făcut prin niște puști, nu știu dacă au 25 de ani. Bine, sunt și boți la mijloc. Cumva oamenii ăștia, tinerii ăștia au un control, niște bot, niște programe, au drone, sunt plătiți. Ce tehnologie psi a fost testată pe populația din Galați sub pretextul unei erori? Ok. Vă spun fără firmiturile pe care le găsesc Mhm. aici. Pe unul, că sunt anumite femei care nășteau, care nasc în Galați. Asta e o informație pe care am primit-o. Doi, este o anumită infrastructură în România sau un plan a unei infrastructuri.
văd pe aceste drumuri niște camionete mergând. Este un plan pentru cineva, o direcție, sunt drumuri folosite de către cineva. Și acum repetă, te rog, întrebarea. Ce tehnologie psi a fost testată pe populația din Galați sub pretextul unei erori? Ah, ok, ok, bun, am înțeles. Nu înțelegeam de ce nu văd tehnologia psi, nu văd ce se întâmplă acolo, dar noi că acum au fost pus pătura și pământul a fost arat de mult. Acum suntem înăuntru acelei plapumi, acelui strat și nu vedem. Atacul a fost de mult. Oxigen, suntem Mhm, înăuntru mhm, lui, nu că acum a fost și o izolat pe mhm, Galați. mhm. El a fost tot Îs- timpul. Da, cu 4 luni în urmă văd pus ultimul strat. Ce pact energoinformațional a permis dronei să nu fie interceptată? Uh, Răspunde la mine că e minciună, că e vrăjeală. Vrăjeală. Mhm. Um, a fost văzută, cum să nu fie văzută. Mm, Pur și simplu, cum vine ca un curier, cum vine o dronă curier. Da, în schimb, ca acord, ca pact, ok, ca pact a fost cu Ucraina. Evreu, Ucraina, evreu și Ucraina. Evrei din Ucraina? Da, nu numai ei, că e legătura cu mai jos, cu NCT pe hartă ved și evrei de mai jos și de la noi. Cine a lucrat din umbră pentru a suprima mărturiile clarvăzătorilor locali? Informația vine că peste 100.000 de persoane din Galați au abilități de clarviziune, că am întrebat mai întâi cât sunt Mhm, locali. mhm, Așa. Ok. E vorba de o anumită informație, structură, program în aer, dat treptată noaptea. Știi cum era în timp de pandemie, că se mergea mhm, noaptea și se mhm. stătea pe stradă? Um, Așa sunt date anumite camuflate, anumite programe noaptea. Nu că n-au simțit, au amorțit, au ales să nu Mhm, mhm. meargă. Ce emisie radio ascunsă din titlurile tabloidelor a amplificat trauma subtilă? Ok, de la tipărirea unui ziar până la distribuirea lui, um, sunt niște pași. Fizic, unii se duce, se face o grilă. Apoi mai este și varianta online, că se duce ziarul pe toate rețelele de socializare și formează alt grid. Se face și la nivel mental,
prin accesul site-ului, dar și prin fizic, prin distribuirea lor, chiar dacă nu este deschis sau nu este băgat neapărat în seamă. Cel care, adică nu mai citește lumea atât de mult ziarul, dar se duce, tot ziarul se duce la orice instituție, se face în fizic legătura cu orice instituție, fiindcă orice instituție trebuie să ceară ziarul, să fie la curent cu știrile și arhivat. Au persoane desemnate pentru a face lucrul ăsta sau la orice patron de întreprindere medie mare se duce, este citit și este implantată informația acolo în oamenii importanți, în modul conducător, cei care au programul conducătorilor. Că prin ei automat ajunge și la subalterni, la popor, ca niște vene, ca o sevă care se duce. Iar când ai zis întrebarea, au venit aceeași vibrație ca și în primul și al doilea război, de când era folosit ziarul pentru inducerea anumitor informații, dar ziarul respectiv este sponsorizat de către cineva cu un anumit interes, cu anumite partide, dar nu locale. Nu le văd locale, le văd interese mai mari de continent. De ce drona maritimă a explodat fix la marginea unui vortex energetic al Mării Negre? Ok, mai întâi am întrebat să văd dacă este un vortex Mhm. energetic la Marea Am Neagră. vrut și eu să te întreb, dar Da, cumva și răspunsul vine că sunt anumite vortexuri care se fac în mod natural. Știi, ca și curenții când se întâlnesc, se fac anumite de genul natural și apoi dispar. Cele care aparțin unor entități sunt închise și controlate. Așa acționează la comandă. Aici e pe lângă unul natural. Ok, e pe lângă unul natural. Eu schimbat direcția. Are legătură cum este nu suflată apa. Sau poți să zici suflată. Mm. Da drumul la apă. Și de asta cumva ei nu pot să controleze acele vortexuri. Nu se știe când apar neapărat, că are legătură cu datul drumului de apă. Drumul de apă. ce maestru ascensional a încercat să intervină telepatic și a fost respins de un contract colectiv? Am, acest maestru Reiki din țara noastră a încercat și este acolo foarte pe fază. Ok, acolo el e direct. El e direct, energia lui e foarte direct acolo. Mai este celălalt maestru yoga care lucrează indirect prin oameni. Nu s-a dus cu energia lui acolo, ca să nu lucrează puțin, adică total diferit față de Să nu fie celălalt. depistat? Da, întărește mintea și spiritul uman din punctul lui de vedere când acționează prin oameni, prin circuitul oamenilor. Iar la nivel de bodies, energie din asta mai înaltă, acționează de deasupra.
Deci nu se duce, nu se implică militar, nu se implică pe conflict, ci de deasupra pe conștientizări, pe conflict, pe alte energii. Mai sunt preoți locali care intervin. Aoleu, e ca la praznic, ca și o căprioară când este vânată și toate animalele la masă și se bat și între ei. Toți maestrii guru sau toată lumea e acolo și vreau bucățică, fiindcă vreau bucățică din acea forță adusă într-adevăr la suprafață. Când te mufezi la o forță de genul, ai și tu forță, mă rog, entitățile tale au forțe, combustibil, putere, adepți, influență. Al cui arhetip de sacrificiu a fost proiectat asupra Galațului prin narațiunea mediatică? Arhonii au venit primii. S-a activat arhonii. Arhetipul arhonic, adică pe cer văd simbolul prin aripile lor. Ei s-au activat. Ce informație era atât de periculoasă încât a trebuit distrusă împreună cu epava dronii? Seria, m, astea care scrise pe ele, adică de unde Proveniența. vine, da, da, da. Ce ființă hibridă, o mașină, a resimțit durerea telepatică a dronii la Constanța? Ce ființă hibridă, o Mhm. simțit telepatic. Da, o mașină a resimțit durerea telepatică a dronii la Constanța. E o leacă prea generală, întrebarea nu înțeleg raza. Ființă hibrid. Da, o mașină. Deci mai întâi să mă uit după oameni hibrid de aici, de la Constanța. Da, sunt și care se conectează cu acele vortexuri care se uită în apă, în canalele de desubt. Tocmai din cauza că sunt hibrizi, pot să simtă anumite lucruri. Hibrid în sensul au alt ADN. Și acum te rog, spune-mi întrebarea întreagă. Ce ființă hibridă, o mașină, a resimțit durerea telepatică a dronii la Constanța? Am oamenii în mașină nu simt durerea Mhm. într-un fel, că acei soldați universali sau mercenari sau oameni mașină care ar fi implicați, nu simt ei durerea, ci părțile subliminale la care sunt mufate, care alimentează sau bucățelele și să trimite pe conexiune la partea mai mare. Și
acolo se trimite și generațional mai departe. Prin urmare, gen și poporul. Durerii, ok, mai mult tineri în momentul de față, cumva tinerii în acea etapă a vieților, când sunt foarte confuzi și sunt în depresie, care simt foarte intens lucrurile și încep să țipe și să urle de durere. Ce tip de energie emoțională a fost recoltată masiv de entități parazite prin comentariile online? Oi, cât a discordie. Um, discordie, bun simț, neplăceri cauzate de inteligența artificială, discernământul a fost afectat, gândirea, s-a lucrat și pe planul sexual. Ok, foarte multe, într-adevăr, foarte mulți care înjură și deschid portalii acidii anumitor entități, împrașcă cu energie ca să aibă 10 victime, nu una. Să face o plasă vibrațională stratificată, adică una care ia un anumit sector, alta care ia un alt anumit sector, până să acoperă toată gama de joasă vibrație. Și pe aici poți să numești efectiv fiecare segment. De la teamă, segmentul care se teme, segmentul care urăște, care e plin de vină sau învinovățește, cei care au discernământ mental, dar totuși dă vina pe alții și arată cu degetul toți. Toate energiile astea au fost luate și stocate, alchimizate în conștiința colectivă, reformulate frustrările, nemulțumirile. Cine a transpus vina karmică a unei generații anterioare în metalul topit al dronei? Cum le formulez, băi? Acum stai să verific dacă era în metalul topit a dronei. Nu era. Nu era în metal. Adică în metale, oricum, metale minerale poartă programele colective și așa mai departe. Și pe urmă trec prin procesul facerii, prin alte programe și pe urmă sunt împărțite, de exemplu, dacă sunt distribuite pe planul militar, bineînțeles, altă interfață, alt program. Um, dar ele, în momentul în care ajung la cele militare, sunt mai degrabă influențate de un program de atac, de direcție. Foarte puțini, mai degrabă cele cum, nu știu, mai metal, mai moale, pe partea asta de oameni să influențeze, să poartă o încărcătură energetică. Ok. Um, nu. Activarea se face la nivel subtil, local, în oameni, în pământ, pe unde, apoi în pașii pe care îi poartă oamenii cu acele gânduri. Și pe urmă încă vreo 50 de ani, de exemplu, la o explozie în pământ, acolo anumite gânduri sunt readuse, reactivate prin nu, prin procesul anotimpurilor, da. Ce egregor al fricii de război a fost întărit prin
extrapolările canalelor politice. Ok. Trebuie să mă ridic. Sunt foarte... e o viziune de putreziciune, dar nu putreziciune în stadiul ăla în care sunt foarte mulți viermi. Um, ce imagini vin acum? Să mă uit la o imagine de ansamblu, te rog, repetă întrebarea. Ce egregor al fricii de război a fost întărit prin extrapolarea polările canalelor politice. Ok, informația vine altfel, îmi vine în stomac. Acea frică vine cu stare de vomă, um, parcă putrezești pe dinăuntru, parcă începi să simți pe canal așa tot cum vine tot ce este mort, frica de moarte, programul conservării, un dispreț. Dar canalizat într-adevăr, de partidele politice, de oamenii ăia de acolo. Ok, ei au o anumită cunoaștere, ei acționează la un anumit nivel, oamenii politicieni, când iau anumite decizii, când stau acolo și stau în ședințe. Acționează pe un anumit plan. Își închid anumite canale pe care și forțele de acolo invocate sau canalizate nu se mai duc la ei, ci se duc la partid, la popor, pe urmă. Din cauza asta ei sunt izolați și nu o să perceapă niciodată ce o să percepem noi, de exemplu. Sau nu-și dau seama că trimit invers de puterea lor, de reprezentarea lor, că trimit ceea ce simt ei. Toată, unde mai băgat? Am, stai că acum spargi un perete, nu cârtiță extraterestră, o entitate, dar nu înțeleg ce perete e ăsta. A cui perete? A, a minții mele. Ok, am înțeles. Mm. Trecem la următoarea întrebare, te rog. Da. Ce civilizație subterană a monitorizat explozii de la Constanța? Ca pe un semn. Ok, americanii gen monitorizează, dar din partea de Brazilia, America de Sud, sunt numiți sateliți, dragoni, entități de pe anumite platforme, nave. Până și Africa urmărește ce se întâmplă. E foarte investită Africa în momentul de față în războiul mare, nu neapărat cel ce s-a întâmplat la noi, dar este luat în calcul, adică orice mișcare, e un beculeț aprins a unei mișcări. Europa văd că urmărește, dar nu interferează. Nu are de ales. Trebuie să lase să se desfășoare pe câmpul ei anumite forțe în război, ca să aibă de câștigat. Ca asta urmărește. Ea nu urmărește că să oamenii
să nu sufere, ci cum să facă astfel încât să câștige și ea o felie de acolo, să nu rămână din afară cu energia, cu economia, să nu rămână cumva, încearcă să prindă momentul potrivit să se bage. În momentul de față văd Africa foarte implicată și nu la noi. Vorbim de celelalte războaie mai jos. Mișcările de la noi sunt luate așa în considerare de către toți, ca beculeții punctate, aprinse, ca evenimente, ca ceva ce citești într-o carte, un număr, o constatare, o propoziție. Care este antidotul informațional care poate anula sugestia hipnotică difuzată de agențiile de presă? Eu sunt propriu suveran, eu sunt stăpânul gândurilor mele, stăpânul acțiunilor mele, nevoilor mele, eu dictez și discern realitatea. Eu sunt ființă întreagă și acum o ia de la capăt să stăpânul gândurilor mele, acțiunilor mele. De ce operatorul dronii a executat ordinul într-o transă similară inducției hipnotice? Ca să fie mm, nu pe o vibrație joasă, pe o undă, nu vibrație, mai joasă, ca și Mhm, fi mai aproape de pământ, într-un fel, să pretindă că este normală, că este o dronă de la Amazon, că este o dronă. mhm, mhm. Să-i să pună pauză pe analiza lui proprie. Da, se îmbrace cu altă informație deasupra, că nu este inamic, că nu atacă, că transportă o marfă, Că este un joc, comandă. pur și simplu. Ce fragment dintr-un tratat intergalactic a fost încălcat prin folosirea acestei tehnologii? Depinde care tratat Sunt foarte multe. Da, multe la nivel local, internațional, la care să mă uit ca viziune de ansamblu. În momentul de față totul este permis. La nivel Din cauza, intergalactic, totul uh, este permis. da, cumva că se rescriu anumite granițe și atunci, din cauza că este un alt fel de război, o altfel de restructurare, cumva de asta este Mhm. totul permis. Dacă ar fi fost din cauza că o țară nu are hrană și atacă altă țară ca să ia resursele, e alt program la mijloc, alt. Mhm, mhm. Dar nu, în momentul de față totul este permis, calculat, încercat de 3 ori, da. Cine a înregistrat evenimentul în 4D și a vândut înregistrarea unor minți non-umane? Stai să văd dacă s-a întâmplat, dacă... Deci să o înregistrezi 4D Mhm. și să vândă Informația. extraterestrilor altor entități alte. Mhm. Da, da. De exemplu, sunt anumite entități care nu au acces aici a teritoriu și atunci trebuie să vadă ce s-a întâmplat și să înregistrează prin tot felul de exemplu, insecte, nu insecte în fizic, insectoizi entități. Și să vinde, de exemplu, în America de Nord, din nord, partea de LA pe acolo. Ah, am înțeles. Vai, ce fain. Adică, nu e fain, dar
Se vinde la Hollywood. La Hollywood. Da, ca să fie repetată informația și poți să pe ecran, ecranizată. Ce conștiință vegetală a pădurii de lângă Constanța a asistat la tot și transmite acum. Transmite, într-adevăr, de exemplu, teritoriul de acolo, entitatea mai mare, nu cele mici, zânii și alte lucruri, entitatea mare teritorială ar transmite, să încearcă să se conecteze la oameni cumva pentru o neutralitate, pentru o armonizare cu locul a oamenilor, dar este interceptată de către biserică și extrasă, este trasă forța asta, conectarea entității respective este trasă în direcția bisericii, ca fiindcă armonia pe care o trimite entitatea locală cu pământ, e o femeie cumva, uh, cu toți copacii, entitatea șef, toată nu bunăstarea ei, bunăvoința ei este extrasă de biserică ca apoi să fie gestionată de biserică și să ia roadele biserica cumva să facă legătura prin biserică. Armonizarea să fie salvatorii, să poată să zică că noi v-am salvat, noi am armonizat. Care este versetul biblic, mutilat energetic, care a binecuvântat involuntar atacul. Um, Psalmi. Se invocă aceleași pasaje de război al lui David, de pedepsirea dușmanilor, de osândire, blesteme. Ce agent dublu din interiorul armatei a primit scenariul explozii printr-un vis implantat? O să mă uit la acum la care m-au avut vis implantate. Um, dar toți au. Îs mai mulți agenți sau sunt mai mulți care au primit visuri implantate, da? Da, mai mulți care au primit visi implantate. Toți primesc, toată nația, tot poporul. Uh, Toți primim într-un fel sau altul vise implantate, fiindcă visul în sine este un tărâm al Matrixului în care intră, da? Omul are nevoie de odihnă, de regenerare și este un teritoriu stăpânit de entități. Mm. Nu, mai ales cei din armată, cei din politică, sunt prinși în egregoarele respective. Ei nu se despart noaptea, seara sau când ies de la servici de acele egregoare. Ești tot timpul conectați. Mai sunt, într-adevăr, care gen se focusează pe, pe unde sunt pe moment, dar fac lucrul ăsta involuntar sau ca să fie ei mai focusați. Deși toți primesc. Ah, primesc din astea. Bine. Acum că la final, te rog să mai repeți o dată.
Care este antidotul informațional care poate anula sugestia hipnotică difuzată de agențiile de presă? Ah, ok. Îți aduce înainte de a deschide ziarul discernământul. Pe lângă declarația de suveranitate asta ca să-ți scapi de orice program, poți să faci ca antidot să-ți aduci discernământul și să citești cu discernământ să vezi adevărul de dincolo și să îți pui conștient că nu primești acele programe înăuntru tău, nu împrumuți urechea ca să aducă acea informație discordie înăuntru tău și să acționezi din tot felul de alte lucruri, din frică, din teamă. Antitotul discernământul și conștientizarea. Uh, În schimb, când, de exemplu, când e de pe telefon, îți intră atât de adânc, lucrează cumva altfel. Ziarul ar fi mai mult ca o vrajă. Când e pe telefon, îți intră direct în subconștient, în suflet și tu trebuie să pui o separație tot așa vibrațională între tine și telefon, ce anume dorești când primești o informație să se întâmple, să nu meargă acolo unde merge, unde este programată să meargă. Dacă simți totuși că te-a deranjat acea știre, poți să o scoți pe urmă dinăuntru, o chemi în afara ta și o arzi sau seara arzi tot ce ai vizionat nebenefic pentru tine. Antidoturi sunt multe. Depinde ce este pe vibrația ta, cum ți este mai ușor, mai la îndemână, dar totul pe intenție. Bine, Cristina. La 3. Formează o sferă energetică din vibrație surse primordiale. 1, 2, 3. O informez cu rezultatele din această sesiune de investigație și cu antidotul care este soluția cea mai importantă înainte de a privi, a citi niște știri. 1, 2 și 3. Cum expediez această sferă către toți cei din România și nu din România, pentru toți cei care le trăiește, pentru tot ce se petrece în această țară. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Este careva efect? Da, e primită să știi mai mult de copii. Ah, și parțial unii au nevoie de adulți și bătrâni, dar de primit este primită. Cristina, am ajuns la finalul sesiunii. Acum, la 3, ne deconectăm de la tot și la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot. 1, 2 și 3. Și acum deschid un flux energetic din sursa primordială care va elimina toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne va eniștiza la maximum. 1, 2, 3. Acum pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 1 la 5, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 1. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 2. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 4. Gândurile tale sunt limpezi ca după un somn odihnitor. Și 5. Deschizi ochii complet trează cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Cristina, bine ai revenit. Cum te simți?
Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cristinei, al cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigat de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până în data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la miserii pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperire interioară. La revedere! Numai bine!